acest film, site-ul Pescar Mehedințeanu o să vă prezinte modul de confecționare al unui plumb de 115 grame cu aderență ridicată, cunoscut și sub denumirea de Big Grip. O să avem nevoie, ca de obicei, de un model pe care îl vom confecționa din plastilină, după cum am mai făcut și în alte filme ale noastre. O să ne trebuiască un baton de plastilină cu grosimea de 1 cm și lungimea de 13 cm pentru gramajul respectiv. Acum, plăcile mele nu sunt suficient de late, așa că o să fac 2 batonele, sau chiar 3 dacă e cazul, și adunate, puse cap la cap, să ajungă la 13 cm. Pentru a obține grosimea de 1 cm, nu am avut 2 burghie de 1, în schimb am 2 nituri metalice de fix de 1 cm, care țin locul burghielor. Punem batonelul între plăci și începem să rulăm. După ce am obținut batonele de plastilină, va trebui să le combinăm între ele. Așa, pentru că grosimea asta mie nu convine, pur și simplu 13 cm e o bucată prea lungă. Așa că ce am făcut? Deci am combinat batoanele de plastilină între ele, după cum puteți vedea. Practic, înainte ce am făcut a fost să le măsurăm volumul cu cât de mare precizie. Așa, deci le unim și o să le rulăm din nou, numai că de data asta vom face rularea pe un diametru puțin diferit, un diametru de 11,5 sau 11,4. N-am avut niște burghie de genul ăla, așa că ce am făcut? Pe niturile astea metalice am introdus pur și simplu hârtie, pe care apoi am lipit-o cu scoci. Așa, și am mărit astfel diametrul. Mărirea aceasta de diametru de doar 1 mm și ceva, deci de la 10 la 11 și a scurtat batonul nostru de plastilină cu, hai să nu zic așa, cred că cu vreo 3-4 cm. Plăcile mele în continuare sunt prea mici, așa că va trebui să lucrez cu ele pălate de data asta și rulăm în continuare până obținem un batonel cu grosimea de 11,5 mm. După ce am rulat a doua oară cele 2 batoane împreunate, obținem un singur baton mai gros și cu o lungime convenabilă de circa 10 cm. În continuare urmează să modelăm acest baton de plastilină așa cum dorim. Eu trebuie să recunosc că m-am inspirat după un model de firmă. Așa, dacă doriți, puteți să folosiți chiar și o hârtie cu 2 linii perpendiculare sau o hârtie de matematică pe care puteți să îl îndoiți pentru simetrie. La început o să-l facem așa ca o potcoavă. O potcoavă mai strânsă chiar. Așa. Aici o să-i tăiem bucățile astea la capete. Întâi le marcăm. Așa. Și pe partea cealaltă la fel. Bucățele astea 2 de plastilină să nu le aruncați, că o să aveți nevoie de ele în continuare pentru a face bumbii. Deci, ca să aibă aderență mare, plumbul nostru trebuie să aibă și bumbi. Așa, o să vă arăt imediat cum se fac și ăia. Lipim capetele plastilinei cu grijă, deci nu vă grăbiți, trebuie lucrat încet porțiunea asta, că în funcție de cum faceți modelul, așa o să vă iasă și plumbul. Ok. Deja mie mi se pare că are o formă foarte bună. Verificăm cumva simetria punându-l pe o foaie de matematică. Nu știu, mie mi se pare că e în regulă.
Oricum, gândiți-vă că oricând puteți să interveniți, să-i mai schimbați puțin forma, să-i mai faceți diferite ajustări, modificări, deci nu e nicio chestie. Important este să nu pierdeți cantitatea de plastilină. O să vă arăt cum se face un bumb, deci din bucățile astea pe care le-am tăiat, așa o să facem bumbii. În acest scop, eu am utilizat o bucățică dintr-o matriță de-a mea de gips mai veche, pe care am găurit-o inițial cu un burghiu de 4. Așa. Deci am dat o gaură ușurel așa cu mâna cu un burghiu de 4 pe o adâncime de, să zic, tot vreo 4 mm maxim. Și pe urmă, folosind o bucată de plastic conică, i-am rotunjit marginile astea. Ideea a fost ca să nu obțin un cilindru și să obțin un con. Un con pentru că acela iasă mai ușor din formă. Bine, după aia am tăiat eu cu un cutter pe aici, am mai rotunjit-o ca să pot să o manevrez ușor. Deci cam așa arată chestia cu care o să facem bumbi. O să vă arăt cum se face un bumb, după aia o să dăm pe repede înainte ca să nu mai pierdem timpul. Luați o bucățică mică de plastilină, o introduceți în gaura asta aici, așa, dați jos excesul cu cuterul, o scoateți de aici cu un vârf, unui compas, un vârf ascuțit și îl puneți acolo unde aveți nevoie de el. Să zicem că am în poziția asta, mie mi se pare ok acolo. După care cu aceeași formă din gips îl presați ușor. Uitați ce bun frumos ne-a ieșit. Am încercat să fac din mână și vă spun că n-am reușit, deci a trebuit să improvizez chestia asta că n-am avut de ales. Așa. A ieșit perfect, zic eu, numai bine. Acum urmează să completăm cu bumbi de jur împrejur și pe o parte și pe cealaltă și să terminăm, să finisăm modelul. După cum vedeți, am terminat modelul nostru. Arată bine. Am făcut bumbii și pe o parte și pe cealaltă. Așa. Mi-a mai rămas o bucățică mică de plastilină pe care poate dacă făceam 8 bumbi pe fiecare parte am fi înglobat-o și pe asta, dar o să pierdem acum ceva la gramaj, probabil 5-6 grame din 115. Asta e. În continuare vom trece la turnarea matriței de gips. În acest scop eu am și pregătit clasicele, să le zic așa, dreptunghiuri de spumă de parchet, material care mi se pare foarte ușor de folosit. Așa. Bineînțeles, două bucăți de plastă de sticlă, după cum bine știți. Am pregătit și gipsul, așa că o să trecem la treabă. După ce partea de jos a matriței s-a uscat, nu uitați să-i dați 4 găuri de ghidaj la colțuri, le puteți vedea aici, și bineînțeles, și mai important, nu uitați să ungeți matrița cu un amestec de apă, șampon și săpun, după cum tot vă repet într-una la fiecare videoclip, dar fac acest lucru pentru că, în primul rând, pentru că este o operație foarte importantă și, în al doilea rând, pentru că poate sunt persoane care n-au văzut videoclipurile mele anterioare și nu știu despre ce e vorba. Așa. Această soluție puteți să o lăsați să se usuce în mod natural sau puteți să o uscați rapid folosind un fion. Am pregătit gipsul și suntem gata să turnăm. Am ajuns și în faza finalizării matriței. După cum vedeți, s-a uscat.
Deja am săpat aici șanțul de turnare și pe o parte și pe cealaltă. Și în plus, în capătul plumbului am făcut un șanțuleț mic și pe o bucată și pe cealaltă, în care o să intre această bucată de sârmă îndoită, sârmă de galvan de 1,2 mm. Pur și simplu o să o introducem aici. O să înșanțuie acolo. Așa. O să punem cea de-a doua jumătate deasupra. Și matrița este pregătită de turnare. Cum ați văzut, plumbul nostru nu are decât 113 grame. A ieșit bine, zic eu. Așa. Ar fi ieșit poate la marele fix, la 115, pe acolo 116. Dacă reușeam să înglobăm și bucățica asta de plastilină care mi-a rămas, că n-am făcut destui bombi. Dar mă rog, CM113, CM115, nu e mare diferență. Ideea e că se poate. Așa, ce vreau să vă mai spun. Deci plumbul ăsta, făcut de firmă, costă vreo 8 lei bucata, ceva de genul ăsta. Și de asta zic că merită efortul ca să vi-l confecționați cu forțe proprii. Pe deasupra, datorită formei speciale cu gaură, cu scopitură în mijloc și cu bombii ăștia, are o aderență dublă față de un plumb obișnuit. Deci, dacă utilizați plumbul ăsta de 115 grame, să zic așa rotund, ăsta are aceeași aderență pe substrat ca un plumb de 230 de grame. Adică puteți să-l folosiți în locuri unde curge apa, în locuri unde sunt pante abrupte, în locuri cu funduri nisipoase. Mă rog, dumneavoastră alegeți. Cam asta e, vă dorim fir întins, vizitați site-ul Pescar Mehedințean și nu uitați să vă abonați.